Salutare lume, eu sunt Ionuțu și împreună filmăm cu... Da. Azi jucăm un joc de rahat pe care mi l-a dat Edi fără să știu ce joc este. Da. Uite-l pe fraierul ăsta aici. Freza asta de căcat. Ce prostie, bă. Ăsta cu arcul în mână. Uite și o dinamovistă. Aia, Nis. Fă, corvă. Urmat de războiul lui. Lui, cui e războiul? Îmi pun HP. Îmi pun HP. Unde ți-l pun? Încă... Ca să fie acolo, mă. Dă-mi pe mine să fie. Uitați-vă, lume, cum bat ăsta. Meritin ăsta. Piau, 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 piau. Revin după un minut după ce l-am bătut. L-am câștigat, acum ne vom teleporta la Edi. După... Copii, m-am teleportat la Edi. Acum vom pune pauză pentru